slăbit cu shake-uri sau pastile și apoi ai luat dublul kilogramelor înapoi? Uite cum să rezolvi această problemă. În primul rând, eu nu îți recomand să apelezi la metodele de mai sus. Dacă totuși ai apelat, te-ai convins că nu funcționează și uite ce poți să faci. În primul rând, acumularea kilogramelor este o problemă de alimentație și stil de viață. Iar dacă de la alimentație pleacă acumularea kilogramelor în plus, cheia pentru a rezolva această problemă este tot legată de modul în care ne alimentăm. Pentru a reuși atât să pierdem kilogramele în plus, cât și să ne menținem greutatea după aceea, este important să învățăm niște principii alimentare pe care le vom aplica toată viața, precum să avem mese echilibrate care să conțină o sursă de proteină din carne, pește, ouă, lactate, apoi legume, carbohidrați și grăsimi sănătoase. Pe lângă asta, să bem suficientă apă, să fim mai activi din punct de vedere fizic și să nu ne neglijăm odihna. Acestea sunt principiile pe care este important să le învățăm atât pentru a slăbi, cât și pentru a menține greutatea pe termen lung. Iar dacă și tu îți dorești să slăbești și ai nevoie de suport în acest proces, comentează cu slăbire și îți spun cum te pot ajuta.